televiziunea Alpha Media nu este de vânzare. Televiziunea Alpha Media este aproape de oameni. Alpha Media stă departe de politicieni și interesele lor. Televiziunea Alpha Media spune mai întâi adevărul. Alpha Media a precizat că există posibilitatea de a nu se implica în campania electorală, iar emisiunile difuzate în această perioadă să aibă numai teme sociale și administrative. Punct și de la capăt. Derulăm. Cum? Alpha Media stă deoparte? E datoria televiziunii să prezinte aspectele vieții politice din comunitate și mai ales să dea cuvântul politicienilor. Ce părere aveți despre faptul că s-ar putea ca televiziunea Alpha Media să nu se implice în această campanie electorală, în sensul că nu va difuza emisiuni electorale? Nu cred că e un lucru bun, pentru că marea majoritate a lumii vă ascultă, cel puțin în media. Și cel mai bine informat prezintă candidatul în rândul oamenilor, el începe și să-l audă și așa voi sunteți imparțiali, să știți că eu vă urmăresc. Eu, deși sunt nou în oraș, chiar îmi face plăcere să urmăresc Alpha Media. Nu cred acest lucru, nu cred. De ce? Păi atunci aș scot în relief și ei tot ce pot să facă. Ținând cont că este campanie electorală locală, care ne privește pe toți, s-ar putea să fie un lucru rău. Pentru că nu vom avea programele celor care candidează, ce vor să facă, deci nu suntem informați. Că se minte, că nu se minte, e treaba omului, dar s-ar putea să nu fie bine. Televiziunea Alpha Media nu și-a rezervat dreptul de a nu lua parte la această campanie, ci a enunțat posibilitatea neimplicării. Declarația a stârnit furie din partea candidaților la primăria municipiului Medgiria. Pentru Alpha Media, oamenii de rând sunt cei care contează. Ce părere au aceștia în cazul în care televiziunea nu va difuza emisiuni electorale? Destul de rău, pentru că am fi complet neinformați. Așa de bine de rău, știm și noi ce se petrece în jurul nostru. A, nu, vreau să difuzeze, să știm despre ce este vorba, nu. Considerați că Alpha Media este un mijloc bun de a vă informa despre... Îl urmărim în fiecare seară aproape. Oamenii politici vin în grupuri să-l audă fiecare de partea lui și atât. Televiziunea cred că mai spune și ceva în plus față de ce cred și de ce afirmă ei în fața lui. Din 4 în 4 ani, orice părere contează. Primăria este a unuia singur, primarul este al tuturor. Dincolo de cotidianul comunității și de granițele țării, lucrurile se văd la fel. Suntem văzuți foarte prost din afară. E, nu știu, ceea ce se întâmplă la noi în țară, suntem o rușine pentru Europa și nu numai. În anii de existență ai televiziunii am fost supuși unor grele încercări, s-a dorit în repetate rânduri eliminarea noastră, deodată ni se cere să ne deschidem larg ușile. Intrați, stimați politicieni, publicul este al dumneavoastră, dar pentru televiziunea Alpha Media, părerea oamenilor contează de fapt. Considerați că Alpha Media joacă un rol important în ceea ce privește informarea cetățenilor din Medgidia? Da, bineînțeles, că numai televiziunea poate să ne scoate toate în evidență, altceva cine poate. În cele din urmă, un lucru este cert. TV Alpha Media a fost, este și va fi aproape de oameni. Televiziunea Alpha Media nu este de vânzare. Televiziunea Alpha Media este aproape de oameni. Alpha Media stă departe de politicieni și interesele lor. Și nu uitați, TV Alpha Media spune mai întâi adevărul. Întrebările sunt incomode. Cine este vinovat de această diferență? Iordache? Dan. Cine a hotărât, domnule? Guvernul a hotărât acest lucru. Consiliul local la propunerea... Dar... Scaunele ard. Cine? Că dumneavoastră ați întrebat... Dacă plecați cetățenii... Deci răspunsul este clar. Spuneți. Telefoanele se încing. Sunt niște bani care se duc... Cei care au încălcat legea sau normele morale nu au liniște. Cei care au de gând să ascundă adevărul nu au scăpare. Pentru ei, Alpha Media este televiziunea incomodă, pentru că aici se spune mai întâi adevărul.